Bine ați venit la Sufletul Familiei, un podcast pentru familii sau viitoarele familii, menit să vă încurajeze și ghideze în relația voastră de căsnicie și în creșterea copiilor. Sunt Adi și sunt educator. Iar eu sunt Emma și sunt consilier marital. Căsătoriți de 29 de ani. Și avem 3 băieți adulți. Iar eu sunt Adelina Ghilea, încă Ghilea, iar în acest prim sezon al podcastului vom construi discuții împreună cu Adi și Emma bazate pe cartea Vreau să mă căsătoresc, carte pe care au scris-o împreună cu mentorii și prietenii lor, David și Claudia Arp. Sunt absolut convinsă că experiența lor de 20 plus de ani în consiliere vă va îmbogăți în această aventură a discuțiilor sincere despre viață și căsnicie. Sunt deosebit de onorată să începem un proiect nou, un proiect de emisiune pe care îl aveam noi în minte și în discuțiile noastre de ceva timp. Și iată-ne după o așteptare, iată-ne aici, împreună cu Adi și cu Emma Bani, să vă urez bun venit la emisiunea voastră. Urăm noi bun venit în emisiunea noastră de ajutor. Eu mă bucur foarte, foarte mult și chiar mă gândeam, construind întrebările pentru discuția noastră, mă gândeam că mi-ar plăcea foarte tare ca de-a lungul emisiunilor, cei care vă vor asculta, cei care ne vor asculta, cei care vă vor cunoaște prin intermediul acestor discuții, să voi să le deveniți cel puțin la fel de dragi ca și mie. Mulțumim! Și eu cred din toată inima că ceea ce aveți voi de adus în acest proiect nou va fi valoros pentru foarte, foarte multe cupluri. Asta e și rugăciunea noastră, de fapt, să fie de folos pentru cât mai mulți. Ne dorim lucrul acesta să fie o încurajare pentru cât mai multe cupluri și familii. De-a lungul timpului vom descoperi mai mult din lucrarea voastră, din cine sunteți voi, din ce ați experimentat voi, din ce înseamnă investiția voastră și toată lucrarea cu Asociația pentru Integritatea Familiei. Dar eu aș începe discuția de la o întrebare simplă. Pentru că voi vă îndeletniciți și v-ați investit viața în consiliere și în mod deosebit în consilierea premaritală, maritală. Și aș pune o întrebare simplă. De ce e nevoie de ele? Pentru că avem atât de multe cupluri și atât de multe familii, când mă uit la generația lor mei, n-au avut acces și parte de așa ceva și supraviețuiesc bine mersi. De ce ar fi nevoie? De ce e ceva sănătos? De ce e ceva de dorit în viețile noastre? Dacă îmi dai voie, mă voi întoarce... Adi, ce vrei tu? Îți dau voie ce vrei. Mulțumesc, apreciez. Asta este deja o eliberare de la încorsetarea tehnologică și a înregistrărilor. Cred că trebuie să facem o mică distincție. Atunci când vorbim de consiliere în general sau vorbim de consiliere profesională. De ce? Dacă ne uităm în dicționarul explicativ al limbii române și punem cuvântul consiliere, în primul rând îți spune acțiunea de a consilia și rezultatul ei, dar ca și verb, consilierea este a povățui, a sfătui, a îndruma, a învăța. Și atunci mă întorc înapoi la întrebarea ta, sau mai bine zis, la parte din descrierea întrebării, de ce părinții noștri n-au avut nevoie de consiliere? Întrebarea mea este, oare n-au avut sau au beneficiat de acele sfaturi, de acele îndrumări, de acei oameni din jurul lor la care s-au dus să întrebe, să-și ducă durerile, poverile, îngrijorările și așa mai departe. Chiar dacă nu era un setting formal. Cred că, de fapt, consilierea întotdeauna este prezentă, în special într-o comunitate care funcționează bine. Dar ceea ce am adus noi, probabil acest cuvânt de consiliere, într-un mod formal, poate crea acea reacție din partea unora. Măi, nu știu dacă am nevoie de consiliere, pentru că consilierea este afiliată cu un cabinet de psihiatrie sau de psihologie. Sau, în contextele evanghelice, dacă vorbim de spațiul bisericilor neoprotestante în mod deosebit, mi se pare că în multe dintre acestea, cumva, consilierea premaritală mai ales este ca un fel de evaluare. Sau așa o simt unii.
Așa o simt unii. Și poate că este abordat așa mai mult, hai să evaluăm, să vedem cum sunteți voi și dacă vă dăm verde să mergeți înainte sau nu. Cât nu e pentru construirea și zidirea relației. Și atunci cred că și de acolo s-ar putea, poate greșesc, dar asta este și de parte impresia mea pe de-o parte. Aș aduce în discuție și o latura personală a acestei lucrări la care Dumnezeu ne-a chemat și pe care o desfășurăm de acum de peste 20 de ani. Înainte să facem lucrul acesta a fost experiența personală și întotdeauna când o menționăm oricărui grupul se destinde și sunt zâmbete pe buză și așa, mai ales când Adi se uită la bărbați sau la viitorii soți și îi întreabă când Emma mi-a spus că sunt niște cursuri de consiliere premaritală la biserica la care noi mergeam atunci, înainte de căsătorie. Care credeți că a fost reacția mea? La care aproape toți în unison a spus că nu mergeți sau cumva că la ce-mi trebuie mie asta? Și atunci, dându-ne seama de acest aspect, de faptul că de multe ori credem că știm mai multe sau credem că o să fie ok. Dacă a fost ok, a fost ok și la alții, așa cum menționai mai înainte, va fi ok și la noi și va merge cumva, pentru că uite cât ne investim în acea zi anunții, uite cât timp dăm, uite cât... Deci asta va veni cumva de la sine, pentru că dragostea învinge totul. Și deci astea sunt câteva din ce auzim ca motive. Și totuși, de ce e nevoie de o consiliere sau o sfătuire structurată? Că ce faceți voi este structurat. Nu sunt doar acele sfaturi pe care le primești stând de vorbă cu prietenii sau cu familia sau cu oameni mai maturi în credință. De ce ajută? Ajută pentru că viața într-un fel este structurată. Și ce am făcut, de fapt, am cules sau ne-am uitat la domeniile de viață în care avem nevoie de multe ori de un sfat, avem nevoie de o consiliere, avem nevoie de o direcționare, de a învăța, de a povățui și am luat aceste domenii și pentru că nu avem tot timpul din lume, ai încercat să le aduci într-o formă structurată în care persoanele cu care interacționăm, cei care vin, de exemplu, la premarital înainte de căsnicie, se vor lovi de aceste lucruri, se vor lovi de aceste întrebări. Este foarte interesant că în cazul multora sunt unele lucruri la care s-au gândit, sunt unele lucruri la care nu s-au gândit. Dar ceea ce este frumos este că am primit multe telefoane sau mesaje de la cei care au trecut prin acest proces după căsătorie și au fost cuplu care după 14 ani mi-a scris un mesaj și mi-a zis: știi ce am făcut weekendul trecut? Am mers cu soția, doar noi doi, într-un weekend prelungit și am luat cu noi materialele de la premarital. A fost interesant să vezi cum oamenii merg și își fac o autoevaluare, se întorc înapoi și spui: da, uite-te, toate aceste lucruri, chiar dacă unele nu le-am înțeles atunci, ne-am lovit de ele și a fost de folos faptul că deja am interacționat și am avut niște instrumente de lucru în cazul nostru ca familie deja stabilită. Și ce aș mai spune eu sau ce aș adăuga la ce tocmai a spus Adi, le oferi oportunitatea, așa cum zice, acest cadru organizat, le oferă oportunitatea să guste puțin din ce înseamnă să-ți creezi obiceiuri bune. Toți ne dorim să vedem rezultate bune la ceva în viitor, de acum înainte să fie mai bine. Dacă nu pornești într-un anumit fel, ți-e mai ușor să-ți ajungi scopul dorit, neformându-ți aceste obiceiuri bune în diverse aspecte ce țin de viața în doi. Și pentru ca să poți să-ți formezi obiceiuri bune, trebuie să gândești structurat, trebuie să fii investit, trebuie să investești timp, trebuie să fii intențional cu timpul, cu resursele, pentru că rezultatele astea bune cred că nu vin de la sine, vin cu mult sacrificiu.
mult sacrificiu și investire în relație. O relație bună nu cade peste tine din cer. Eu am auzit foarte des treaba asta, că lucrurile se simt. Că lucrurile vin de la sine atunci când iubești pe cineva. Demontați mitul acesta? Toate problemele vor veni de la sine. Asta vă garantez. Da, sau cel puțin încercăm. Toate provocările vor fi acolo pe masă, indiferent cât de mult se iubesc cei doi sau cât de mult nu le văd în prima fază. Dar și aici se leagă de un alt lucru. Când vorbim de o consiliere premaritală structurată, de fapt le ridicăm la fileu mingea, cum se spune, da? Le punem niște întrebări la care noi nu le dăm răspunsurile. Ei trebuie să și le caute și în acest proces se vor lovi de anumite lucruri, de anumite aspecte ale relației la care vor trebui să-și dea un răspuns onest, dacă într-adevăr vor să construiască frumos ceva în viitor. Ori aspectul acesta pentru mulți a fost de fapt acel aha moment în care au venit și au zis, nici măcar nu m-am gândit la întrebarea asta. De ce vreau să mă căsătoresc cu persoana asta? De ce acum? De ce acum? Cum îmi definez căsătoria? Și bineînțeles, care sunt acele dorințe adânci ale inimii legate de căsnicie? Care sunt, știu că multora nu le place, dar sunt de fapt realități. Care sunt așteptările mele? Când vreau să mă căsătoresc, de fapt, care-i portretul, care-i imaginea, care-i idealul ăla pe care l-am în mintea mea? Și aceste lucruri, dacă nu ai acele momente în care începi să verifici, odată vis-a-vis de persoana ta și al doilea, nu ești singur în căsnicie, vis-a-vis de persoana cealaltă. Mi-aduc aminte cum la un moment dat vorbeam într-un seminar premarital și un cuplu, când au fost la așteptări și la vise și așa mai departe, unul dintre ei a spus, vreau să avem cel puțin 5 copii. Celălalt a zis 1, maximum 2. Dintr-o dată a fost o întreagă temă de dezbatere legat de câți copii de fapt vrem să avem. Și așa mai departe. Ori, indiferent care domeniul ei, al comunicării, unii sunt introverți, dacă s-au supărat nu mai vorbesc o săptămână. Celălalt probabil că va înnebuni să stea o săptămână. În ghilimele. Exact, în ghilimele de rigoare. De aceea considerăm important de a aduce în fața unor întrebări, unor realități ale căsniciei, înainte să facă la acel legământ, pentru că le spunem, legământul este pe viață, cel puțin din punct de vedere al unei perspective creștine, o privim ca și un legământ pe viață. Aș mai aduce eu un element în discuție. Gary Collins este un nume destul de bine cunoscut în mediile evanghelice, a fost profesor și consilier o viață întreagă, are și un manualul consilierului creștin scris pe aceste teme. El subliniază faptul că această consiliere premaritală mai le oferă ceva participanților. Le oferă posibilitatea de a-și analiza ulterior relația și acestea sunt cuplurile care sunt mai gata să vină atunci când se lovesc de probleme, să vină în consiliere atunci când e vorba de intervenție. Datorită faptului că văd anumite lucruri în consilierea premaritală și deja sunt expuși la anumite situații și atunci, după ce se căsătoresc, sunt mai gata să caute ajutor. Avem multe de povestit, dar odată cu acest episod ne aventurăm în a exploata o carte pe care voi ați scris-o și care se numește Vreau să mă căsătoresc, cu mențiunea că discuțiile nu sunt doar pentru cei care vor să se căsătorească, ci și pentru cei care sunt deja căsătoriți. Iar primul capitol și prima temă pe care voi ați exploatat aici are de-a face cu așteptările. Adi, tu deja ai menționat la un moment dat ideea asta de întrebarea asta, de ce mă căsătoresc? Și cred că e o întrebare așa care poate ne ia un pic prin surprindere, adică cum nu știm de ce vrem să ne căsătorim
Și aș vrea să încep direct cu un citat, pentru că pe mine citatul ăsta m-a oprit în loc și vreau să pornim discuția noastră pe tema așteptării de aici. Îl citați voi pe Gary Thomas, care spune așa, că o mare parte a nemulțumirii pe care o experimentăm în căsnicie este provocată de faptul că așteptăm prea mult de la ea. Unii dintre noi pretind prea mult de la căsătorie. Dorim să obținem cea mai însemnată parte de împlinire în viață din relația cu partenerul nostru, iar aceasta înseamnă că cerem prea mult. No, pe ardelenește spus, explicați-vă rog frumos. Cum vine asta? Pentru că nu e natural să-ți dorești ca cea mai mare împlinire în viață să vină din căsnicie? Nu asta ar trebui să ofere căsnicia? Cum adică așteptăm prea mult de la ea? Înainte să ne căsătorim, fiecare parcurgem o etapă din viață. Începând de la naștere, copilărie, mediul în care ne trăim viața, oamenii cu care interacționăm, modelele pe care le avem și inevitabil, până ajungem să ne căsătorim, se creează o lume personalizată legat de ce vreau în căsătorie. De exemplu, dacă ai crescut într-un mediu în care a fost ceartă în continuu între tată și mamă, una dintre reacțiile posibile este: eu nu vreau să mă cert niciodată. Când ai luat abordarea aceasta, care sună foarte frumos în teorie, nu vrei să te ceri niciodată, atunci înseamnă că vei ajunge potențial să faci tot felul de compromisuri în viață, să înghesui în conștiința ta și în viața ta și în sufletul tău o serie de probleme că nu vrei să te ceri cu celălalt, că dacă vrei să le ridici, să le dezbați, celălalt poate este o fire foarte vulcanică care răspunde pe măsură și nu vrei episodul ăla. O altă categorie vor lua acel model de la părinți și se va părea că este normal. Și atunci, în contextul acesta, pe de o parte, venim cu aceste bagaje. Pe de altă parte, noi avem câteva nevoi fundamentale în viață. Și dacă am fi apărut la întâmplare, așa cum pretind unii, n-am fi avut probabil prea multe răspunsuri. Dar noi credem că omul a fost și este de fapt creația lui Dumnezeu, care atunci când a inițiat procesul de creație, ne-a făcut după chipul și asemănarea lui, a pus anumite lucruri în noi de care noi nu putem să le abandonăm, nu putem să le dăm deoparte, să spunem, de acum înainte ca ființă creată, eu pot să-mi găsesc satisfacția deplină a vieții în partenerul de viață. Nu. Satisfacția deplină în viață o găsești în creatorul tău. Ești dependent de creator, de aceea sunt anumite lucruri care nu ai cum. De exemplu, dragoste perfectă. Arată-mi persoana care poate să ofere altei persoane, aici pe pământ, dragoste perfectă. Și dragoste nu cum ne-o prezintă televizorul, filmul și așa mai departe, ci dragostea adevărată care este în Dumnezeu și Dumnezeu este dragoste, ne spune Scriptura. De aceea nu putem să avem pretenții și, din păcate, adeseori căutăm aceste nevoi adânci ale sufletului să fie împlinite de celălalt. Și cred că la acest lucru face referință Gary Thomas când vorbește de acest lucru, adică eu vreau ca, căsătorindu-mă cu Emma să mă împlinească pe deplin în viața aceasta. Și dacă este această așteptare, chiar dacă mi-e teamă să o rostesc în cuvinte, dar undeva este acolo în adâncul inimii mele, atunci eu mă agăț ca o lipitoare de cealaltă persoană, trăgând seva, dorind să-mi împlinesc nevoia mea. Ce se întâmplă? Ne uităm în jurul nostru și vedem. Și vedem consecințele. Da, și eu văd lucrurile
ca stând tot așa, pentru că uitându-ne la Creatorul nostru, la Dumnezeu, vedem în primul rând latura aceasta, e o dragoste dătătoare. Dumnezeu a dat pe Fiul Său. Dumnezeu este Cel care face pasul spre noi și întinde mâna și lucrează în viețile noastre. Dacă nu mă sprijinesc pe El, cum ar fi sănătos, așa cum spunea și Adi, pun prea multă presiune pe celălalt, pentru că scopul nostru pe pământ este să-i aducem slavă Lui. Nu pot să-i aduc slavă Lui, nu pot să mă împlinesc scopul atâta vreme cât eu mă agaț de celălalt și am aceste așteptări nerealiste, în fond și la urmă, mai ales cea legată de conflicte sau de ceartă adusă de a din discuție mai înainte, să nu ne certăm niciodată. Acum, zicând aceste lucruri, aș vrea să aduc și partea cealaltă, încât există bucurii deosebite într-o relație de căsnicie. Și cred că sunt suficiente exemple în viața de zi cu zi în care să vezi că, de fapt, această relație de căsnicie de multe ori depășește bucuria care ai anticipat-o poate înainte. Dacă o ai în termenii realiști, în termenii scripturali, în termenii în care Dumnezeu de fapt vine și încearcă să readucă acea frumusețe a uniunii dintre un bărbat și o femeie. Și mai este un aspect care e foarte important. Să știi că sunt mulți care au senzația că sunt căsătoriți pe vecie. Și cred că unii ne-au spus-o clar, nu pot să-mi închipui cerul și eu să nu fiu căsătorită sau căsătorit cu cutare. Și acest lucru, din nou, deformează, de fapt, o realitate pe care Dumnezeu ne-o descrie în Scriptură. În ceruri veți fi ca îngerii, nu veți fi căsătoriți și asta înseamnă că există un legământ, este o călătorie în doi, pentru o perioadă de timp, pe pământul acesta, în viața care o trăim și care este temporară. Ori acest aspect al temporalității cred că ne face să vedem că de fapt nu celălalt este cel care mă împlinește pe deplin. Că dacă ar fi acest lucru, atunci când mor înseamnă că eu am pierdut de fapt din împlinirea care ar trebui să fie după. Că l-ai dus în discuție pe Gary Thomas și ți-au căzut ochii pe, sau te-a atras acest citat. Subtitlul cărții Căsnicie Sfântă, care este tradusă și în limba română deja de câțiva ani, este: dacă Dumnezeu a lăsat căsnicia ca să ne facă mai sfinți și nu mai fericiți. Asta da. Și asta mă duce cu gândul, pentru că ai pus punctul pe ei acum, Emma, mă duce cu gândul la cel puțin două mentalități pe care eu le-am observat și care s-ar putea să influențeze mult nivelul nostru de așteptare. Pe de-o parte, e o chestiune pe care o spunem foarte des, e comună, o vedem peste tot în filme, o vedem peste tot în toate declarațiile, peste tot în social media, jumătatea mea. Sufletul meu pereche. Sufletul meu pereche. Pe de altă parte, există elementul acesta al fericirii personale. Adică cum pot eu să-i dau celuilalt dacă nu sunt eu mai întâi fericit, dacă nu mă face pe mine fericit? Și atunci, cum abordați aceste elemente? Pentru că asta cu chestiunea fericirii personale poate nu e atât de evidentă. Dar cea cu jumătatea mea e atât de comună că am ajuns să o credem extraordinar de tare. Că nu suntem niște ființe complete și împlinite decât alături de jumătate. Da. De cealaltă jumătate. De jumătatea mai bună. Da, cum zic unii. Da, este o realitate care am văzut-o și... Adică ce spuneai tu este o realitate pe care am văzut-o, această căutare după sufletul pereche. Mea. Pentru că vine din acea perspectivă a eu nu sunt un întreg și ca să fiu un întreg trebuie să mai fie acea jumătate care de fapt mă complementează. Nevoie de. Am nevoie și sincer, toți simțim anumite nevoi, toți percepem că cineva ar putea să complementeze
mai ales în lipsurile mele sau în aspectele de personalitate mai puțin benefice, dar este un efect secundar. Pentru că atunci când vorbești de jumate, vorbești și de contribuție. Și fiecare trebuie să dea jumatea lui. Da? Mi-aduc aminte, cu mulți ani în urmă, era în anii 90, am organizat niște tabere de limba engleză și am avut un grup mixt, foarte mixt atunci, cam jumate erau din biserică evanghelică, jumate nu erau afiliați la biserici. Și la un moment dat a fost acea discuție, cumva fiind tineri studenți, legat de căsnicie și spuneau, le-am pus întrebarea asta, cum vedeți voi viitorul vostru? Cum vedeți voi? Și foarte, foarte jovial, foarte normal, mulți au răspuns, păi fiecare trebuie să dea jumate. Și am zis, dacă cineva nu dă jumate aia, dă numai 40%, ce se întâmplă? Păi nu se poate. Din anii respectivi am observat de fapt această tendință, nu numai jumătate că am nevoie cineva să mă complementeze, dar este de fapt și o cerință, este un demand, este o necesitate ca celălalt să contribuie pentru împlinirea mea, că noi suntem 100%. Și am spus, cum ar fi dacă ai gândit în termen de fiecare dă 100%? Mă întorc de acolo și zic, ai legat de un cuvânt de fericire. Când mă uit în Scripturi, adeseori, ideea de fericire vine în urma unor decizii și unei vieți pe care o trăiești. Cu alte cuvinte, este un efect. Și adeseori în această consiliere, această sfătuire, aceste discuții premaritale, le punem întrebarea cum definesc ei fericirea. Cum își văd fericirea. Da, există un aspect de împlinire, de fericire când ești în doi, dar vine în urma unor decizii pe care le iau eu, le ia Emma și împreună acele decizii, de fapt, efectul lor ne pun într-o stare de bine, să spunem așa. Mă uit la Psalmul 1, da? Fericirea vine în urma unor decizii de viață. Ori aspectul ăsta se poate pune din nou în contextul de trăire în familie. Nu poate celălalt să mă fericească neapărat, asta vreau să zic, ci ne trezim în situația în care eu trebuie să iau niște decizii, Emma ia niște decizii și în măsura în care aceste decizii sunt benefice pentru noi, vom experimenta această stare de bine. Da, celălalt poate să contribuie la modul în care eu mă simt, poate să contribuie, să zic așa, la fericirea mea, dar nu mă poate face fericit sau eu nu îl pot face pe celălalt fericit, că nu am o cheiță pe care o întorc, magică sau așa sau, azi ești fericit, azi am zis eu, am declarat de dimineață că azi ești fericit și prin urmare, indiferent ce se întâmplă, tu azi ești fericit. Nu merge așa. Fiecare avem personalitatea noastră, fiecare avem gândurile noastre și nu merge așa că celălalt cumva bagheta magică asupra noastră și... Întorcându-ne la întrebarea de ce mă căsătoresc, în acest prim capitol voi provoca cititorii să-și pună fiecare membru al cuplului să-și pună întrebarea asta. Însă cred că v-ați lovit de multe situații în care cuplurile nu au fost în stare să-și dea un răspuns suficient de satisfăcător la întrebarea asta. Și presupun că se creează o tensiune acolo, mai ales când deja decizia e luată cumva. Poate că încă nu s-au căsătorit, dar sunt logodiți și dau seama că nu au răspunsul satisfăcător. Cum se gestionează situațiile astea? Cum ajungi la așteptări sănătoase sau potrivite? Mai poți regla din mers? Depinde de ce fel de situații. Depinde ce anume îți creează acest disconfort. Pentru că atunci când le dăm niște formulare în care ei să-și exprime așteptările, visele lor, dorințele lor legate de viața de căsnicie și le cerem să le lucreze individual în prima fază, în dreapta acelui tabel
avem niște coloane în care dăm voie celuilalt să se uite la acele așteptări, la acele vise și să își dea o părere cât de realiste sunt sau imposibile. De exemplu, cineva care vrea să-și stabilească viața și familia și viitorul într-o țară străină și celălalt partener nu concepe să părăsească țara de origine. Și uneori te trezești în situația în care Apar crize, cum apar ziceai aceste tu, crize. moment de criză. Întrebarea este pentru care dintre ei această condiție, acest vis, această așteptare este de nenegociat. Pentru că acolo apar de fapt marile probleme. În momentul în care este și dacă vine ea, de exemplu, și spune eu nu negociez acest lucru, ori stăm aici, ori nu ne căsătorim. Este un lucru foarte clar, dar este mai onest și mai bine pentru cei doi să dezbată și să discute aceste lucruri înainte să ajungă în fața altarului și să își facă acel legământ, pentru că după, cu siguranță se vor lovi de aceste lucruri și se vor certa constant și de fiecare dată cineva va fi unhappy într-un fel. Pentru că dacă este o dorință extrem de importantă sau un vis sau ceva care nu se negociază de fapt, de aceea le spunem că înainte să se gândească la căsătorie, se gândească la compatibilitatea lor spirituală. Pentru că în cele din urmă, Scriptura ne spune că nu vă înjungați la un juc nepotrivit vouă. În ce sens? În sensul de îl cunoaște pe Hristos, îl recunoaște pe Hristos ca și Mântuitor, ca și Domn. Avem aceeași Dumnezeu la care ne închinăm. Nu vorbesc acum că da, numim Dumnezeu, dar ne gândim la cu totul altceva. Dacă nu ai această, să zicem, platformă comună de la care pleci, orice e posibil după aia. Tot felul de alte crize și gestionarea lor devine extrem de dificilă. Uită-te și verifică-ți care sunt așteptările legate de căsnicie și care sunt acele lucruri care nu le vrei să le negociezi, indiferent ce. Am adus deja în discuție aceste sfătuiri sau aceste perioade în care stai față în față cu cei care doresc să se căsătorească și abordezi anumite discuții. Atunci când se reiau formularele, când ne întâlnim cu ei individual și se reiau formularele, întotdeauna îi încurajăm să-și discute în mod special aceste așteptări pe care unul sau celălalt le consideră de nenegociat. Specialiști precum John Gottman, care de 50 de ani de acum studiază cupluri înainte de căsătorie, după căsătorie, într-un întreg laborator al căsătoriei, atrage atenția asupra faptului că acolo unde sunt lucruri nerezolvate înainte de căsătorie, în proporție de 95%, acele lucruri vor reveni după căsătorie și vor cauza probleme în primii 5 ani de căsnicie. Și astfel, aici e din nou încurajarea noastră. Haideți să discutăm acele lucruri care voi ne-ați spus că sunt de nenegociat și să vedem cum poate fi încadrată altfel acea așteptare. Lucruri care oricum te vei lovi de ele. Adică nu a semna un certificat de căsătorie nu elimină acele lucruri. Dimpotrivă, vor fi intensificate și fiecare va încerca să-și, să zic așa, protejeze teritoriul și bineînțeles aici apar o serie de alte elemente cum e familia de origini, să nu vorbim de las că ți-am spus eu înainte să te însori cu ea sau să te măriți cu el, ți-am spus eu că astea vezi, ai ajuns tu la mine acum și așa mai departe. Cunoaștem cazuri în care părinții au mers până într-acolo încât tinerii au divorțat la scurtă vreme. De ce? Pentru că au fost tot felul de lucruri nerezolvate în timp. Mi-aduc aminte când am întrebat odată pe cineva dacă a observat înainte de căsătorie anumite lucruri și am fost destul de specific, pentru că știam situația. Și mi-a zis da, le-am observat. Și am zis și de ce nu ai luat o decizie atunci?
Pentru că mi-a fost rușine să opresc. A fost prea târziu și am zis, oare ar fi fost prea târziu înainte de nuntă, cel puțin să pui pauză și să reflectați împreună, sau este mai mare rușinea după ani de zile de tensiuni, Rușinea, durerea. că v-ați despărțit? Și adeseori nu gândim în termenii ăștia de consecințe ulterioare și potențiale probleme care pot să avem, doar mergem pe partea idealistă. Ne iubim și totul va fi bine. Și atunci le mai spunem un lucru, dragostea este oarbă, căsnicia îți va deschide ochii. Și atunci îmi zic, dacă chiar vreți așa, atunci uite-te, există această oportunitate de a testa acest adevăr. Acest pas al descoperirii așteptărilor este intens, este serios, este de luat în seamă și cred că vine cu o greutate pe care voi ați reușit să o cuprindeți în aceste câteva pagini. De asta discuțiile noastre sunt limitate, pentru că timpul este limitat, dar cred că cartea este un supliment foarte bun la ceea ce noi discutăm aici. Într-adevăr. Veți termina și pe o notă încurajatoare capitolul ăsta și ați dat câteva sfaturi practice de la a vă reaminti către cupluri, în a-și reaminti momentele de neuitat, momentele frumoase, în a sărbători prezentul, viitorul, câteva sfaturi practice acolo și ați pus și niște întrebări la care i-ați încurajat să dea un răspuns. Și una dintre aceste întrebări sună astfel. Ce este extraordinar în relația pe care o aveți acum? Și dacă voi ați pus întrebarea asta altora, vă pun și eu vouă. Ca să terminăm tot pe o notă încurajatoare și personală, ceva din viața voastră. Ce este extraordinar în relația pe care o aveți acum după câți ani de căsnicie? 28? Este o etapă, fiecare parte adică cum văd, căsnicia este o călătorie. Și fiecare călătorie își are etapele ei. Prima etapă, imediat după ce te căsătorești, ești numai tu cu ea sau tu cu el. Noi numim perioada până vin copiii honeymoon-ul celor doi. Doar când apar copiii apare o altă dinamică. Copiii mici înseamnă o altă etapă. Adolescenții, o altă etapă. Și undeva noi suntem acum între a avea tineri care deja și-au întins aripile, băieții ni-s plecați din casă, suntem în perioada de... Deci voi pe englezește spus sunteți empty nesters. Așa. Așa este și vrem să vă spunem că există un lucru care ni s-a spus și nouă la rândul nostru. În funcție de cum trăiești viața până aici, când ajungi la acest stagiu, o să te bucuri sau o să fie tensiuni și probleme. Să mai fie de lucru. Ceea ce putem spune, sau cel puțin pot să afirm, este că este o perioadă în care, într-adevăr, are frumusețea ei. Are frumusețea ei. Dar asta vine în urma anilor de lucru la căsnicia noastră, împreună, la a avea părtășie în cuvânt, în rugăciune, în decizii. Nu întotdeauna am fost pe aceeași pagină legat de cum să facem, de ce să facem așa și așa mai departe. Dar am învățat să construim și nu ne-am pus copiii între noi. Copiii au venit în spate. I-am crescut împreună, dar nu i-am pus între noi, pentru că atunci când îi pui între tine și soția ta, atunci când ei pleacă, rămâne acel gol mare și unii nu pot să mai refacă acel gap, acea distanțiere care se creează. Este o perioadă plină în care încă mai simțim că avem energie, dar este acest aspect în care ne bucurăm efectiv de prezența fiecăruia, ne bucurăm de faptul că avem o direcție în viață, am clădit ceva până aici și de aici vedem oportunitatea de a duce mai departe. Este o perioadă în care efectiv simți că este o etapă nouă, o etapă cu pachetul ei de provocări,
pentru că sunt relocare, vrei să downsize și așa mai departe. Toate aceste lucruri își au impactul lor. Dar în același timp ne uităm și când discutăm sau mergem în fața unui grup și avem seminar, de exemplu, pe căsnicie. Și chiar recent, în luna mai, când am fost în Florida, la un moment dat a venit cineva la mine și a spus: măi, am stat și v-am urmărit. Voi aveți un script în care tu spui aia, tu i-a spus? Și am spus: nu avem script de genul acesta. Adică eu nu aș putea să stau după un script. M-aș simți încătușat. Dar zic, întotdeauna am observat că în timp ce eu vorbesc, Emma dă atenție și știe să aducă ceva care e complementar. Sau când ea vorbește, înțeleg și imediat pot să aduc, vine natural, zic. Dar asta vine pentru că ani de zile am încercat să lucrăm în felul acesta. Și asta se vede acum în dinamica de seminarii de cuplu, în seminariile care le ținem. Și nu neapărat că noi ne forțăm să o facem, ci vine ca și ceva natural din noi. Deci unde suntem? Suntem într-o fază foarte frumoasă. Foarte frumoasă, da, chiar foarte frumoasă. Cum îl completezi pe Adi? Îl completez pe Adi zicând că da, vedem acum foarte bine urmările faptului că, într-adevăr, pe lângă relația cu Dumnezeu, am pus relația dintre noi doi pe primul loc și am avut ajutor. Întotdeauna am întins o mână și am cerut ajutorul celor care erau înaintea noastră. Așa cum cei care ați citit deja cartea sau cei care o veți citi, veți vedea că este scrisă cu David și Claudia Arp, care sunt consilieri maritali și care au făcut acest lucru cu mulți ani înaintea noastră. Ei ne sunt și mentori și ei adesea spuneau același lucru și am văzut asta la ei. Ce a însemnat faptul că au pus relația pe primul loc, au dat atenție relației, au investit, nu au stat, cum am mai spus anterior, cad lucrurile de la sine și se vor alinia ele cumva. Noi nu facem nimic, lăsăm să curgă timpul, dar ele cumva se vor alinia. Eu ceea ce simt e că, datorită faptului că am investit în relația într-adevăr este mult mai adâncă acum. Și sunt vorbe pe care eu la rândul meu le-am auzit când eram înainte de căsătorie și în primii ani și cumva te întrebi, oare cum e aia? Dar nu avem cum să vă descriem decât să vă spunem: aveți încredere că, într-adevăr, dacă investiți în ceea ce trebuie, veți ajunge la un astfel de relație mai adâncă, mai profundă și care este ceva extraordinar. Și vreau să mai adaug ceva. Adeseori mă uit la Emma și este mai frumoasă decât în ziua nunții. Ok? Efectiv, adică mă uit la fața ei, la cum radiază de multe ori acea pace, acea bucurie. Ce mi-ar plăcea să vă vadă lumea acum și să vadă pe Emma cum se uită la tine când vorbești despre ea. Efectiv, este o experiență pe care am avut-o și avem și o am și adeseori îmi pun... Da, și cred că fața soțului sau a soției ajunge să devină o reflecție a relației și a împlinirii care există și, în general, fețele luminoase le asociezi cu faptul că este o altfel de trăire pe care o au și cu Dumnezeu și unul cu celălalt. Așa e. Emma, Adi, vă mulțumesc pentru timpul ăsta. Și abia aștept următoarea conversație cu voi și următorul capitol să-l exploatăm împreună. Vă mulțumesc și vouă că ne-ați ascultat și sperăm să fie idei, sfaturi, gânduri de folos de pus în practică. Pe data viitoare!